Articol unic. Domnului colonel în retragere Morar Grigore Grigore îi se acordă gradul de general de brigadă cu o stea în retragere. Semnează președintele interimar al României, excelența sa, domnul Ilie Gavril Bolojan. Primul rând vreau să mulțumesc Asociației Camerelor Militare în Rezervă din Bihor pentru propunerea pe care au făcut-o ca colonel Morar să fie avansat în grad. E o chestiune de respect pentru că cei care îl cunoașteți pe dânsul știți că de mulți ani de zile, în afară de a fi membru în structurile cadrelor militare din județul Bihor, după ce a trecut în rezervă, a desfășurat activități importante în orașul Oradea și nu numai, și se cuvine să-i mulțumesc pentru câteva dintre ele. Vă rog să vă gândiți la sărbătorile centenarului pe care le-am avut în Oradea, unde tot într-o zi la fel de frumoasă, cu soare, foarte mulți orădeni au fost în centru și dânsul a avut o responsabilitate importantă în organizarea centenarului în Oradea. Vă rog să vă gândiți la grupurile statuare care sunt montate în zona centrală, finalizând cu statuia ecvestră a lui Mihai Viteazu în Piața cu același nume. A fost implicat în toate aceste proiecte și în piețele din Oradea, când ne ducem, sunt niște borne care semnalizează momente importante din istoria noastră care țin de comunitatea noastră și mulțumesc și pentru acest lucru. Fiecare an, Primăria Oradea a acordat premii olimpisticilor noștri. Distinși oficialități civile și militare, dragi camarazi, stimați invitați. Astăzi este o zi specială pentru mine, o zi la care nici măcar m-am întâlnit să visez. E și nouă de mișilor, niște spunea mici generali. În întreaga mea carieră de 34 de ani de militare activ în cadrul Ministerului Apărării Naționale, din care 24 de ani în garnizoana Oradea și de 9 ani în slujba comunității europene, niciodată nu am solicitat superiorii mei promovarea în funcții sau înaintarea locală. În numele colectivului 554, semn de alasă, prețuire și recunoștință pentru devotamentul și gândirea cu care ați servit patria și pentru profesionalismul manifestat în formarea caracterului de rândul activității desfășurate la Batalionul 54, Comunicații și Tehnologia Informației, acordată astăzi, 21 aprilie 2025, în numele colectivului Batalionul 54.